S-au pus niște întrebări, mă rog, punctul 1. Ce bani, ai ca să-i dă interes, trebuie să fiți atenți. Da, suntem. Ce bani au trecut prin contabilitatea primăriei pe fiecare an în parte? Trebuie să vi le citesc pe toate și pe urmă să dezvolt sau? Ce bani au trecut din primărie către SC? Ce bani, punctual, ce bani au trecut prin contabilitatea primăriei pe fiecare an în parte de 2008 până în prezent? Domnul vice, să tot miră. Ei, are... Deci documentul care arată oficial câți bani s-au plimbat într-o primărie sau într-o instituție publică pe parcursul unui an, se numește contul de execuție al bugetului local. Este o hârtie care în ultima zi a anului se scoate de la trezorerie. Deci toți banii din comună figurează la trezorerie. Să o luăm 2015, să o luăm din 2008. La 31 decembrie 2008, contul de execuție al bugetului local spune că prin conturile primăriei au trecut 92 de miliarde. Păi după 8 ani în care te-ai pregătit intens să candidezi la primărie, nu știi care e bugetul comunei? Hai. Vorbește. Păi vorbește, dreptul la replică. Vorbește. În 2009, 75 de miliarde. În 2010, 82 de miliarde. Asta e o problemă mare de tot dacă nu v-ați dat seama. În 2011, v-ați întrebat, sunt întrebările voastre. Vă mulțumim că ne răspundeți. Trebuie să vă dau răspuns? Da. Atenție, vă rog. 2011, Paharnicu. 74 de miliarde. 2012, 96 de miliarde. 2013, 92 de miliarde. 2014, 130 de miliarde. Și 2015, 153 de miliarde. Bugetul local este format din taxe și impozite locale, pe care le plătesc cetățenii. Taxe pe proprietate, teren, case, pe mașini, da, autoturisme sau autovehicule utilitare. Investitori. Amenzi. Dacă plătiți o amendă, Doamne ferește, de circulație sau de altă natură, banii să fac venit propriu la bugetul local. Formă mai vin taxe și impozite din impozitul pe venit, din activitățile, din locurile de muncă create pe rasa comunei. Da? Unde sunt, domnule? Păi avem sute de angajați pe raza comunei. Lucrurile promise care s-au promis. Păi tu unde lucrezi? Sunt șomeri. Dacă lucrezi la rasul, dacă lucrezi la rasul, o parte din impozitul tău pe venit, să făcea venit la Și Consiliul și doamna Aurica mi-a spus că s-a făcut reducere, mi-a spus că mi-a făcut reducere Consiliul Local și Primăria. Consiliul Local și Primăria mi-a făcut mie reducere la impozitul la casă sau e dat de la stat? Consiliul Local are niște marge de a majora sau are doamna Aurica mi-a spus
Acum depinde de cetățeni. Angajaților primăriei sunt din bugetul local. E dat la toți. Domnul Marcel să nu reprezintă din taxe, domnul primar. De ce nu e prietenul meu? De ce nu mă întreb pe mine? Cât reprezintă din taxe? Răspundeți, doamnă primar. Cât reprezintă din taxe? Din taxe, cât reprezintă procentual? 9 miliarde să încasează. Procentual! 8 miliarde. În procente, Din 2008 și până acum, procentul. Răspundeți, domnul primar. Domnul primar, din 2008 și 2015, veniturile din taxe. Domnul vice! sunteți viceprimar. Domnul vice! Să răspund domnul primar! Au crescut sau nu au crescut? Au crescut sau nu au crescut? Sala, mă, uite, să plictisesc oamenii. Nu e adevărat, nu e adevărat. N-am ajuns la răspuns. Nu poți să rezolvai. Ce ți-ai notat? Nu cunoașteți, domnul primar, nu cunoașteți. Nu cunoașteți. Cât a reprezentat în 2008 venitul la... Păi dacă nu prea le-am făcut matematică, de-aia spuneți tu. Cât reprezintă 6 miliarde într-un buget de... Cât a fost în 2008 din taxe și cât a fost în 2015? Păi, Sorin, știi treaba asta? Da, mă, dar cât? Păi sigur, mă, sigur. Păi dacă nu mă ascultați... A spus din... Exact, 1,3%. Stomaș sau din hârtie? Doamne, deci ne întreabă, Sunt 9 miliarde și... cât înseamnă în bugetul local E grea matematică. miliarde care se încasează... Sau s-a menținut? E simplu. Ascultă-mă mai un pic. Așa. A crescut cu 3%. Deci 6-7. Mai puțin de 10%, Sorina, dacă faci un... Și nu, păi, dom'le, e o chestie de matematică. mai întreba să fac o regulă. 6-7 miliarde. Noroc cu domnul Marcel, ca de obicei, să Hai, băi, fraților. salvează ca de... Vreți să vă răspund? O bilă albă, domnul Marcel. Aveți o bilă albă. Una e 6-7 miliarde. Nu vă puneți aici dacă este. Băi, Marcele, acolo. Domnul Marcel, haideți aici în față, vă rugăm, că stați acolo, parcă nu e bine. Marcele, nu mai da răspunsul la întrebarea asta. Las pe Facebook, domnul Marcel. Deci, ca să închei cu domnul Sorin, 6-7 miliarde venit propriu din taxe și impozite locale, În 2008... una înseamnă ca procent la 70 de miliarde bugetul și asta înseamnă la 150 de miliarde. Deci faceți dumneavoastră proporțional. A fost în 2008 sau 2015? Deci au fost două întrebări. 2008 și 2015. Să avem punct de reper. Păi, dom'le, care le aveți cu matematică? Deci, i-am împărțit 6 miliarde împărțit la 92 de Cât a miliarde. fost în 2008? Mai să înțeleg ce stradă... 2008, 6 miliarde. Și împărțit la 92 de miliarde cu 100%. Și cât a fost Și în 2015, 6-7 miliarde să zic. Păi același lucru. Și 6 sau 7. Păi dacă e 6 înseamnă pe la fel. Înseamnă pe la fel. Nu-i la fel. A zis 6, 7. Ca și procent. Ca și procent. Am răspuns la prima întrebare. La prima întrebare, ce bani au trebuit? Ia și gata, a doua. Punctul 2. Ce a venit asupra business, oameni, fondurile medici și casa. Domnul vice, nu generalizați, că nu are rost. Eu am manageriat și în privat. Și am avut de manageriat treburi grele, inclusiv Și la privat. Vă răspund și la privat. Ați avut luni de la Consiliul Județean și v-au dat lucrări să puneți pavele și asfalt în județul Ilfov. și tu ai avut prieteni la primărie să te